Cântă trâmbița din cerul, clopote bat pe pământ. Nu mai mergem la înviere, mulți se îndreaptă spre mormânt. Nu mai mergem la înviere, mulți se îndreaptă spre mormânt. Plânge lumea-n lacrimi grele și măicuța mea cu ea. Multă jale și durere nu putem, Doamne, îndura. Multă jale și durere nu putem, Doamne, îndura. Cântă trâmbița din cerul, clopote bat pe pământ. Nu mai mergem la înviere, mulți se îndreaptă spre mormânt. Nu mai mergem la înviere, mulți se îndreaptă spre mormânt. Ai bătut cu boală lumea, ne-ai oprit din desfrânări. Nu mai suntem vrednici, Doamne, nici să aprindem lumânări. Nu mai suntem vrednici, Doamne, nici să aprindem lumânări. Doamne, uită-te în lume, mai coboară către noi. Tu ajută-ne, o Sfinte, căci suntem plini de nevoi. Tu ajută-ne, o Sfinte, că suntem plini de nevoi. Rătăcim în alte locuri, fără niciun ajutor. Nu găsim drumul spre Tine, lacrimile rău ne dor. Nu găsim drumul spre Tine, lacrimile rău ne dor. Se cutremură pământul de atâta chin și amar. Te rugăm, o Doamne Sfinte,
să ne trimiți al Tău har. Te rugăm, o Doamne Sfinte, să ne trimiți al Tău har. Cântă trâmbița în cerul, clopote bat pe pământ. Nu mai mergem la înviere, mulți se îndreaptă spre mormânt. Nu-i singur Iuda vinovat de sângele ce se dădu, nici mari preoți, nici Pilat, ci lumea întreagă prin păcat. Și eu, și tu, și eu, și tu, nici mari preoți, nici Pilat, ci lumea întreagă prin păcat. Și eu, și tu, și eu, și tu, nu patru cuie l-au străpus, când El pe cruce se așezu, ci noi cu sufletul ascuns, cu mii de lacrimi l-am pătruns. Și eu, și tu, și eu, și tu. Plânge măicuța la cruce, după Fiul ei cel dulce, care măicuță n-ar plânge când vede că Fiul-i sânge, care măicuță n-ar plânge când vede că Fiul-i sânge. Care măicuță n-ar plânge când vede că Fiul-i sânge, pe care maică n-o doare când vede că Fiul-i moare, pe care maică n-o doare când vede că Fiul-i moare. Plânge măicuța la cruce, după Fiul ei cel dulce, dar nu plânge cum se plânge inima Maicii se frânge, dar nu plânge cum se plânge inima Maicii se frânge. A bătut la ușa ta cineva și n-a deschis nimenea. În tăcerea negrii nopți stă un
și plânge. Fața lui e numai răni, pieptul numai sânge. Fața lui e numai răni, pieptul numai sânge. Cine ești, străin pribeag? Cine ești, de-al cui dor tu pribegești? Pentru cine te-au brăzdat bice fără număr? Ce povară ți-a lăsat rana de pe umăr? Ce povară ți-a lăsat rana de pe umăr? Eu sunt robul ce slujesc tuturor, un om al durerilor. Nimeni plată nu mi-a dat, numai spini și ură, numai roșii trandafiri, pieptul mi-l umplură. Numai roșii trandafiri, pieptul mi-l umplură. A bătut la ușa ta cineva, o deschide-i, nu mai sta. Nu-l lăsa să plece trist, poate nici odată. Mâna lui la ușa ta nu o să mai bată. Mâna lui la ușa ta nu o să mai bată. Vei veni, Iisuse, știu că vei veni, și pe nori cu slavă tu vei răsări. Mare va fi ziua când ai să cobori, sărbătoarea celor fără sărbători. Mare va fi ziua când ai să cobori, sărbătoarea celor fără sărbători. Plâng în strâmtorare toți copiii tăi.
de lume și de oameni răi. Suspinând te cheamă, fii asupriți. Tu, dreptatea celor neîndreptățiți, suspinând te cheamă, fii asupriți. Tu, dreptatea celor neîndreptățiți, mare-i jalea celor care stau și plâng și-n amare lacrimi chinul lor și-l frâng, așteptându-ți ziua când iar ai să vii. Bucuria celor fără bucurii. Era odată o tainică grădină în care Domnul se ruga plângând și fața lui cea plină de lumină era întristată până la mormânt și fața lui cea plină de lumină era întristată până la mormânt. De multe ori pe față el căzuse și se ruga cu lacrimi de nespus să treacă, Tată, să nu beau paharul suferinței lui Iisus, să treacă, Tată, să nu beau paharul suferinței lui Iisus. O Ghețimani, grădina suferinței, Tu ai văzut durerea lui Iisus, pe Iuda cum l-a sărutat odată, pe Domnul strălucirilor de sus, pe Iuda cum l-a sărutat odată, pe Domnul strălucirilor de sus. Iisuse veșnic călător,
prin lumea de păcate, Tu ba străin și iubitor, la ușile încuiate. Tu ba străin și iubitor, la ușile încuiate. Eram copil când te-am văzut, la poarta mea străine, și să-ți deschid tu ai bătut, să intri și la mine, și să-ți deschid tu ai bătut, să intri și la mine. Nu plânge, Maică Românie, că am să mor neîmpărtășit. Un glonț pornit spre pieptul tău, cu pieptul meu eu l-am oprit. Un glonț pornit spre pieptul tău, cu pieptul meu eu l-am oprit. Nu plânge, Maică Românie, e rândul nostru să luptăm și din pământul ce ne arde nici o fărâmă să nu dăm, și din pământul ce ne arde nici o fărâmă să nu dăm. Nu plânge, Maică Românie, pentru dreptate noi pierim. Copiii noștri peste veacuri onoare ne vor da, o știm. Copiii noștri peste veacuri onoare ne vor da, o știm. Nu plânge, Maică Românie, adună tot ce-i bun sub soare, ne cheamă și pe noi la praznic, căci România va fi mare. Ne cheamă și pe noi la praznic, căci România va fi mare. Cu
dreptății. Dumnezeu s-a arătat în trup, s-a îndreptat în Duhul, s-a vestit de îngeri, s-a propovăduit într-un neamuri, s-a crezut în lume și s-a înălțat. S-a înălțat, s-a înălțat într-o În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, binecuvintează, Părinte, ca să pot rosti cuvântul de învățătură. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. În mormânt cu trupul, în iad cu sufletul ca un Dumnezeu. În rai cu tâlharul și pe scaun împreună cu Tatăl și cu Duhul ai fost, Hristoase, toate umplându-le cel ce ești necuprins. Preacucernici părinți, drept măritori creștini, odată cu denia din seara aceasta am intrat în Sfânta și Marea Sâmbătă. Această zi face legătura între crucea sau răstignirea Mântuitorului și învierea sa din morți. În această zi mare, așa cum citim și în Sinaxar, Domnul nostru Iisus Hristos a locuit trupește în mormânt. A fost împreună cu tâlharul în rai. A fost și în iad, după cum s-a spus, împreună cu sufletul lui îndumnezeit, într-un chip mai presus de fire. Hristos, Dumnezeu necuprins, era cu Tatăl și cu Duhul, împărățind pe tronul slavei. Era pretutindeni. Dumnezeirea n-a suferit nimic în mormânt, după cum n-a suferit nimic pe cruce. Iubiți credincioși, această sfântă și mare sâmbătă a fost profețită, anunțată de Marele Moise, prorocul, când a spus că în ziua 7-a Dumnezeu s-a odihnit de toate lucrările sale. Odihna Domnului în mormânt este o odihnă lucrătoare, pentru că trupul său unit cu dumnezeirea sa și sufletul său unit cu dumnezeirea sa, deși despărțite, trupul de suflet sunt în același timp îndumnezeite. Trupul îndumnezeit al Mântuitorului Hristos nu intră în descompunere, în stricăciune, tocmai fiindcă este unit cu dumnezeirea sa, iar sufletul său nu rămâne în iad, ci biruiește în cuietorile iadului, fiindcă este unit cu dumnezeirea sa. Așadar, odihna Mântuitorului cu trupul în mormânt și coborârea sa cu sufletul în iad sunt lucrări mântuitoare, eliberatoare de durerile morții și de stricăciune. Trupul lui Hristos, nestricăcios, este pregătit pentru înviere, dar nu pentru revenirea la viața pământească obișnuită
cum a revenit dreptul Lazar, ci pentru intrarea în viața cea nestricăcioasă, nouă, nepământească, adică cerească și veșnică. De Sfânta și Marea Sâmbătă, așa cum ne spune și Preafericitul Părinte Patriarh Daniel, este ziua transformării suferinței în bucurie, ziua transformării răstignirii în biruința învierii. Această zi mare a punerii Domnului în mormânt și a șederii Lui în mormânt a fost prăznuită de biserică printr-o slujbă specială numită Prohodul Domnului. La cântarea Prohodului, credincioșii nu doar ascultă, ci iau parte trup și suflet, petrecându-L pe Mântuitorul către mormânt, în cântări și în imne de laudă. Prohodul Domnului este o cântare de o frumusețe rară, fiind o meditație teologică profundă, exprimată într-o formă poetică deosebită, având multe semnificații duhovnicești. Prohodul sau slujba de înmormântare a Mântuitorului Iisus Hristos este poate cea mai frumoasă creație liturgică bisericească sau geniul creației liturgice ortodoxe, ne spune și un mare teolog ortodox, Serghei Bulgakov. Denia Prohodului cuprinde o serie de cântări sau imne împărțite în 3 stări inegale ca număr de strofe. Aceste cântări exprimă durerea pentru răstignirea și moartea Mântuitorului. În toate aceste 3 stări, tânguirea este o tânguire de îngropare. Însă este o tânguire duhovnicească, pentru că cel care se află în mormânt cu trupul și în iad cu sufletul nu este un simplu om, ci Dumnezeu devenit om pentru izbăvirea din iad și din moarte a neamului omenesc. De aceea prima strofă din starea întâi arată că în mormânt a fost pus izvorul vieții Iisus Hristos. Astfel oștirile sau cetele îngerești s-au mirat văzând plecăciunea Lui cea multă, adică smerenia Lui cea adâncă. De asemenea, cântările Prohodului ne arată că soarele și luna se întunecă, pentru că Cel care se află în mormânt este Creatorul Universului. Deci tânguirea este însoțită de mărturisirea dumnezeirii lui Hristos și de mirarea îngerilor, dar și a oamenilor. În slujba Prohodului este cântată taina mare a șederii în mormânt a Mântuitorului și a pogorârii Lui la iad. Participarea la această slujbă produce o serie de efecte asupra credincioșilor. Ei trăiesc aproape aievea momentul acestei plângeri pentru Iisus Hristos care se răstignește și pe care îl conducem la groapă și îl îngropăm. Este atât de vie, de puternică și de actuală această trăire pe care o simte credinciosul, încât el își aduce aminte și retrăiește toate momentele, răstignirea, suferințele de pe cruce ale Mântuitorului, plângerea Maicii sale, coborârea de pe cruce și îngroparea. Este așadar o implicație totală sufletească a credincioșilor în această cântare. Putem afirma că este vorba de o solidarizare cu Hristos în suferința credincioșilor, prin implicarea lor afectivă în cântare.
În seara aceasta vedem cel mai viu exemplu de solidaritate al omului cu jertfa Mântuitorului Hristos. Cântând, parcă încercăm să luăm din spatele Mântuitorului povara crucii sale. Autorul prohodului a știut să îmbine foarte bine învățătura pe care o avem noi despre moarte cu nădejdea învierii, cu speranța nebiruită a învierii. Când cânți, nu știi exact dacă plângi sau dacă te bucuri. Acesta este sentimentul dominant când participi la această slujbă. Nu plângem neapărat pentru că Hristos a suferit și a murit, ci parcă plângem mai mult de bucurie pentru că această suferință se va transforma în fericirea învierii. Într-una din strofele prohodului, toată biserica strigă Mântuitorului: scoală-te și înviază. Cu alte cuvinte, scoală-te și înviază că să ne aduci și nouă bucurie. Aceasta este, de fapt, și învățătura noastră de credință privitoare la moarte și la viața de dincolo, deoarece noi niciodată nu ne întristăm ca ceilalți care nu au nădejde, după cum spune Sfântul Apostol Pavel. Plângem într-adevăr, pentru că este normal să plângem, dar plângem cu nădejdea învierii. Plângem moartea lui, dar suntem stăpâniți de sentimentul învierii care urmează după moarte. Din același motiv, slujba prohodului este însoțită și de unele cântări ale învierii. Îndată după sfârșitul prohodului, se pun binecuvântările învierii ca o pregustare a slavei Mântuitorului Iisus Hristos. Acest fapt ne arată că nu se sfârșește totul prin îngroparea Lui, ci de acum înainte începe bucuria noastră prin învierea pe care o aduce Fiul lui Dumnezeu. Și o altă cântare cu care îl ducem pe Mântuitorul la groapă, Mergi la cer, nu este o cântare de jale, ci este o cântare plină de optimism. Mergi la cer și te așează lângă Tatăl Creator. Tu ce lași în lume pace, Iisuse Salvator. Iată așadar o rugăciune a noastră către Mântuitorul, prin care cerem ca și de acum înainte să rămânem sub ocrotirea Lui. La sfârșitul doxologiei a avut loc tradiționala procesiune în jurul bisericii, care simbolizează ducerea către mormânt a Mântuitorului. Au fost 4 opriri și la fiecare oprire a fost rostită o ectenie, o rugăciune. După procesiune, Sfântul Epitaf a fost așezat pe Sfânta Masă, cântându-se troparul Iosif cel cu bun chip. Procesiunea aceasta este foarte interesantă și face parte din frumusețea și specificul acestei slujbe. Este o procesiune de înmormântare. Așa cum noi conducem pe cei dragi ai noștri la mormânt, la fel conducem pe Mântuitorul la înmormântare, fiindcă epitaful pe care îl poartă preoții ajutați de credincioși reprezintă trupul și sicriul Mântuitorului Hristos. Mergem cu crucea și cu cădelnițele înainte cu cântările respective, ca și cum mergem la o înmormântare. Este pur și simplu o procesiune de îngropare și pe parcursul desfășurării ei ne aducem aminte și ne rugăm